Salutare YouTube! Astăzi voi face un unboxing la mouse-ul Logitech M175 care este wireless. Așa este. Ups! După cum vedeți, acesta e mouse-ul. Este wireless. Oh, super, are unification. După cum vedeți, are funcția unification pentru conectarea mai multor dispozitive. După cum vedeți, avem mouse-ul. Este optic. Și receiver-ul. Îl conectăm la laptop. După cum vedeți, funcționează. Este un mouse foarte bun. Cam acesta e mouse-ul, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe.